Astăzi îți arăt cum se lucrează acest model tricotat cu romburi în relief sau, mai bine zis, bine definite. Modelul se lucrează pe un multiplu de 20 de ochiuri și se aranjează pe 16 rânduri. Se lucrează într-un ritm repetitiv de 2 secvențe și imediat îți arăt despre ce este vorba. Este elastic, așa arată pe dos. Foarte fain. Să începem. Eu am montat deja 42 de ochiuri. Am doar 2 ochiuri de margine. Și începem cu rândul numărul 1. Am un ochi de margine și un ochi pe față. De aici vom începe modelul repetitiv până ce îmi rămân 2 ochiuri pe Andreea. Secvența numărul 1 se face de 4 ori și secvența numărul 2 o dată și repetăm astfel până ce ajungem la ultimele 2 ochiuri. Cum se face secvența numărul 1? Iau 2 ochiuri, le lărgesc, inserez Andreaua Iau 2 ochiuri, le lărgesc, inserez Andreaua printre cele 2, iau firul și voi mai insera încă o dată în ultimul ochi din dreapta și reiau firul. Aceasta este secvența numărul 1. Odată am făcut-o, va trebui să o facem de 4 ori. De 2 ori. Hei. De 3 ori și încă o dată de 4 ori. Secvența numărul 2 o facem așa și o facem o singură dată. Inserez acul Andreaua aici, la cel de-al doilea ochi, în spate, trag firul și mai inserez încă o dată prin amândouă. Aceasta este secvența numărul 2. Continui repetarea, secvența numărul 1 de 4 ori,
o dată, de 2 ori, de 3 ori, de 4 ori. Secvența numărul 2 o dată, o dată. Secvența numărul 1 de 4 ori, o dată, de 2 ori, de 3 ori, de 4 ori, nu, de 3 ori. De 4 ori. Secvența numărul 2 o dată, secvența numărul 1 de 4 ori. O dată, de 2 ori, de 3 ori, de 4 ori. Am ajuns la ultimele 2 ochiuri și le lucrez pe față. Rândul numărul 2. Voi lucra toate ochiurile pe dos. Toate cele 42 de ochiuri pe dos. Și ne revedem la rândul numărul 3. Am terminat rândul 2 cu toate ochiurile pe dos și acum începem rândul numărul 3. Rândul numărul 3 am un ochi de margine și secvența numărul 2 o dată. Iar de aici încep repetările, secvența numărul 1 de 3 ori și secvența numărul 2 de 2 ori, până ce ajung la ultimele 3 ochiuri de pe Andreea. Și începem secvența numărul 1 de 3 ori. O dată, de 2 ori, hei, de 3 ori. Secvența numărul 2 de 2 ori.
o dată, de 2 ori. Secvența numărul 3, secvența numărul 1, de 3 ori. O dată, de 2 ori, de 3 ori. Secvența numărul 2, de 2 ori. O dată, de 2 ori. Secvența numărul 1, de 3 ori. O dată, de 2 ori, de 3 ori. Secvența numărul 2, de 2 ori. O dată, de 2 ori. Secvența numărul 1, de 3 ori. O dată, de 2 ori, de 3 ori. Am ajuns la ultimele 3 ochiuri, mă scuzați, de pe Andreea și voi încheia cu secvența numărul 2 o dată și un ochi pe față. Secvența numărul 2 o dată și un ochi pe față. Și arată deocamdată. Rândul numărul 4, toate ochiurile pe dos. Și ne reîntâlnim la rândul numărul 5. Bun. Am ajuns la rândul numărul 5, după ce am lucrat toate ochiurile pe dos. Și am un ochi de margine, un ochi pe față și secvența numărul 2 o dată. Odată ce am făcut asta, am ajuns la repetările până la ultimele 4 ochiuri de pe rând. Și am secvența numărul 1 de 2 ori și secvența numărul 2 de 3 ori. Secvența numărul 1 de 2 ori. O dată. De 2 ori. Secvența numărul 2 de 3 ori. O dată. De 2 ori. De 3 ori. Secvența numărul 1 de 2 ori.
o dată, de 2 ori, secvența numărul 2 de 3 ori, 1, 2, 3, secvența numărul 1 de 2 ori, o dată, de 2 ori, secvența numărul 2 de 3 ori, o dată, de 2 ori, de 3 ori, secvența numărul 1 de 2 ori, doi. Am ajuns la cele ultimele 4 ochiuri, iar aici închei cu secvența numărul 2 o dată și 2 ochiuri pe față. Secvența 2 o dată și 2 ochiuri pe față. Rândul numărul 6, toate ochiurile pe dos. Și ne revedem la rândul numărul 7. Am lucrat în numărul 6 toate ochiurile pe dos. Am ajuns la rândul numărul 7. Și încep cu un ochi de margine și secvența numărul 2 de 2 ori. O dată, de 2 ori. Iar de aici începe repetiția. Secvența numărul 1 o dată, secvența numărul 2 de 4 ori, până ce rămân cu 5 ochiuri pe Andreea. Bun. Secvența numărul 1 o dată, secvența numărul 2 de 4 ori. 1, 2, 3, 4. Secvența numărul 1 o dată, secvența numărul 2 de 4 ori. 1, 2, 3, 4. Secvența numărul 1 o dată, 1, secvența numărul 2 de 4 ori. 1, 2, 3,
4. Secvența numărul 2, secvența numărul 1, odată. Am terminat repetițiile, am ajuns la ultimele 5 ochiuri de pe Andreea și închei cu secvența numărul 2 de 2 ori și un ochi pe față. Secvența numărul 2 odată, de 2 ori și un ochi pe față. Rândul numărul 8, toate ochiurile pe dos. Și ne revedem la rândul numărul 9. Am terminat toate ochiurile pe dos, la rândul 8, suntem la rândul numărul 9. La rândul numărul 9 încep cu un ochi de margine, un ochi pe față și secvența numărul 2 odată. Odată. De aici încep repetările. Secvența numărul 1 odată, secvența numărul 2 de 2 ori, până ce rămân cu 6 ochiuri pe Andreea. Secvența numărul 1 odată, secvența numărul 2 de 4 ori. 1, 2, 3, 4. Secvența numărul 1 odată, secvența numărul 2 de 4 ori. 1, 2, 3, 4. Secvența numărul 1 odată, 1, secvența numărul 2 de 4 ori. 1, 2, 3, 4. Am ajuns la încă o repetare. 2, 4, 6. Secvența numărul 1, încă o dată. Și acum am ajuns la cele ultimele, la ultimele 6 ochiuri de pe Andreea. Și voi încheia cu secvența numărul 2 de 2 ori și un ochi și 2 ochiuri pe față. Secvența numărul 2 de 2 ori, odată, de 2 ori și 2 ochiuri pe față. Așa arată deocamdată. Râmbulețele încep să se vadă. Eu voi face rândul 10, toate ochiurile pe dos și mă reîntorc cu rândul numărul 11. Am lucrat toate ochiurile pe dos și suntem la rândul numărul 11. Încep cu un ochi de margine și 2 ochiuri pe față.
Iar de aici încep repetările, secvența numărul 1 de 2 ori și secvența numărul 2 de 3 ori, până ce rămân cu 5 ochiuri pe Andreea. Bun. Secvența numărul 1 de 2 ori. O dată. De 2 ori. Secvența numărul 2 de 3 ori. Unu, doi, 3. Secvența numărul 1 de 2 ori. 1, 2. Mi-a căzut ghemul de pe masă. Secvența de 2 ori. Secvența numărul 2 de 3 ori. 1, 2, 3. Secvența numărul 1 de 2 ori. 1, 2. Secvența numărul 2 de 3 ori. 1, 2, 3. Secvența numărul 1 de 2 ori. 1, 2. Am ajuns la cele 5 ochiuri, ultimele, și am secvența numărul 2 de 2 ori și un ochi pe față. 1, 2 și un ochi pe față. Așa arată deocamdată. Voi face rândul numărul 12 pe dos și mă reîntorc la rândul numărul 13. Am lucrat toate ochiurile pe dos, suntem la rândul 13. La rândul 13 încep cu un ochi de margine și unul pe față. Apoi secvența numărul 1 de 3 ori și secvența numărul 2 de 2 ori. Voi repeta aceste secvențe până ce ajung la ultimele 4 ochiuri de pe Andreea. Bun, secvența numărul 1 de 3 ori. Nu. O dată. De 2 ori. De 3 ori.
secvența numărul 2 de 2 ori, odată, de 2 ori, secvența numărul 1 de 3 ori, 1, 2, 3, secvența numărul 2 de 2 ori, odată, de 2 ori, secvența numărul 1 de 3 ori, odată, de 2 ori, ups, de 2 ori, era de 3 ori, secvența numărul 2 de 2 ori, 1, 2, secvența numărul 1 de 3 ori, 1, 2, 3. Am ajuns la ultimele 4 ochiuri de pe Andrea și termin rândul cu secvența numărul 2 odată și 2 ochiuri pe față. Secvența numărul 2 odată și 2 ochiuri pe față. Eu voi lucra rândul numărul 14 pe dos, toate ochiurile pe dos și mă reîntorc la rândul numărul 15. Bun. Rândul 15. După ce am lucrat rândul 14, toate ochiurile pe dos, acum suntem la rândul 15. Rândul 15 am un ochi de margine și după ochiul de margine încep repetările. Secvența numărul 1 de 4 ori și secvența numărul 2 odată, până ce îmi rămâne doar un ochi pe Andrea. Bun, secvența numărul 1 de 4 ori. Încăpățânatule. Odată, de 2 ori, de 3 ori, de 4 ori. Secvența numărul 2 odată, secvența numărul 1
de 4 ori odată, de 2 ori, de 3 ori, de 4 ori. Secvența numărul 2 odată, 1. Secvența numărul 1 de 4 ori, 1, 2, 3, 4. Secvența numărul 2 odată, secvența numărul 1 de 4 ori, 1, 2, 3, 4. Secvența numărul 2 odată și ultimul ochi pe față. Voi face și rândul 16, toate ochiurile pe dos. Rândul 16, toate ochiurile pe dos și este terminat și el. Iar noi am terminat cele 16 rânduri ale modelului. De aici continuăm să repetăm rândul 1 până la 16 de câte ori avem nevoie. Eu aici l-am repetat de câte ori. O dată, de 2 ori, de 3 ori. Sper că ți-a plăcut și ți-a fost de folos. Pe data viitoare!